aveți o secundă, un minut, vă rog frumos. Suntem de la un magazin de produse cosmetice și parfumuri Arădești. Vreau să facem cadou câteva parfumuri, doar să le testați. Să le spuneți care vă place și să vedem câte parfum. Acceptați? Hai! Deci vă dăm, le testați pe astea și noi avem parfumuri sigilate care vă dăm. Alegeți-vă unul dintre ele. Ia și dă cu el și ne spui părerea ta. Vezi că te filmează și punem pe rețele de socializare, da? Da? Da. Am rugămintea, dacă vrei să dăm parfumul, să ne dai și o urmărire pe unul dintre conturi, da? Deci noi îți dăm parfumul, le ținem de promisiune sigilat. Poftim. Cum te cheamă? Anca. Anca? Recomand parfumurile astea Arădești. Mulțumim. Domnișoara noastră? Poți să le testezi pe care vrei și ți-l dăm pe care dorești. Da? Asta? Noastră cum vă numiți, domnișoara? Ana? Da. Ne dați urmărire pe cont, da? Da. Pe vară la Sporo. Le-a pe care le-ai testat tu până... Cireaș. Păi, Corina, nu e aici. Nu e. Numai, domnișoara, că nu e. Îți dăm uite ăsta, standard schimb. Da? Mulțumim mult. Dați urmărire. Mulțumim mult de tot. Să rămână. Să rămână.